Păsărica! Zi, păsărica! Adie! Vreau un ce încordat. Dar nu mai. Păsărica! Păsărica! Hai, zi, Florinu! Zi păsărica tare odată acum. Zi păsărica. Hai că nu mai vedem până la vară. Hai, că nu ne mai vedem. Hai mai ce pierdeți treia, nu mai zi odată. Zi, păsărica! Lasă, nu spală aia, nu spală aia. Păsărica! Ce? Până ajungi. E acolo? Nu, că acum filmez. Uite, hai, Filmez, dacă. deci zi păsărica. Păsărica! Deci nu e sus, nu plângem, poți. Bă, dar nu plângi! Hai, face și lui mama. Mama, uite aici mama. Ia spune, uite mama zice păsărica, tu nu zici? Ia, hai. Păsărica. Hai că pleacă. Pa, pa. Pupa. Pa, Florinu. Pa, pa. La vară, da, la vară. Pa, pa. La vară. Pa.